Elena. Voi număra de la 1 la 3 și la 3 vei fi deasupra Australiei. 1, 2, 3. Cum vizualizezi Australia? Unde se percepe cerul, să spunem. Mm? Arată de culoare albă ca un seamănă, cum să spun eu. Ia o pânză de tifon și dă-i cu zoom. Mhm. Cam așa se văd găurelele date cu zoom, adică mai mari. Așa arată plasă. Ca un fel de plasă. Exact cum să spun eu, nu este observabilă cu ochiul fizic. Este o creație conștientă, pot să spun, creată din clasa politică, știi ce zic, cu toate ai lor, cu armata, cu tot. Se menține printr-o inteligență artificială. Este conectată și la niște sateliți de menținere. Se percepe un fel de bruiaj ca unde fonice care, să spun eu, menține conștiința colectivă într-o stare vibrațională, a nu face un declic. Această plasă este, cum să spun eu o văd cum arată, E de natură metafizică sau fizică? Această plasă. A spune și deoarece este o creație artificială. Nu se vede cu ochiul fizic, pentru că este foarte bine camuflată, înțelegi, dar este fizică. Poate fi și metafizică, pentru că ai zice că e holografică, dar nu, este fizică. Este o creație făcută de oamenii de acolo. Forma Australiei. Forma Australiei? Da. Corespunde acelei forme pe care o cunoaștem de pe toate hărțile contemporane. Stai o să mă deconectez de aici. Arată ca un embrion în burtă, așa ca o formă. Înțelegi? Așa arată. M-am deconectat de la imaginile care sunt în conștiința colectivă și arată exact, știi cum arată un fătus? Așa. Cam așa e forma. Exact așa. Compară forma pe care o... Să pun ping. Vedeți, care sunt deosebirile și în care parte, dacă este careva deosebire, în care parte a continentului. Vine vest, continuu și ceva pe nord. Mai mult pe vest. O parte, ca și cum zici că se delimitează. Este o delimitare. Iar în mijloc, de desubt, văd un buton roșu mare și care creează niște unde. Din ce în ce mai tari sau mai încet, dar e în interior, plasat, ca într-o mină. Subterană, da? Da. În mijlocul Australiei. Și care Vezi, ți-am zis eu că e creație, pe dacă menține și plasa, e normal. Și creează undele. Totul este făcut cu știință. Totul este făcut
În ce perioadă? A luat ființă cam acum vreo 70 de ani ca un prim proiect. Nu era tehnologia de acum, dar Mhm, începuse plasa și bine cuvântul firmament constant. Erau deja. mhm, S-au mai schimbat. Nu era chestia asta de unde. Nu era asta din subteran. Firmamentul ăsta exista, plasa asta. Există o zonă de uscat între Australia și Antarctica, care nu este marcată pe hărți. În momentul când ai spus cuvântul există, din punct de vedere fizic, răspunsul vine nu există. Mhm, Pentru că este conexiunea cu ceea ce se dă pe media sau pe oameni. mhm. Mă deconectez de la asta și există. Mhm. Deci Nu am un pic, dat, nu da. am dat întrebarea corect. Nu, Dacă, e foarte bine că ai dat-o ca să se facă înțeles cum trebuie. și atunci îmi dau altfel întrebarea. Nu e bună întrebarea. Nu. Corect, Dau o există. altă întrebare. Este legată Australia cu Antarctica. Eu văd un culoar Mhm, de despărțire între ele. E un pic mai întunecat. Este un culoar. Dar, iarăși repet, culoarul nu se află, nu e ceea ce, nu se vede, nu e ceea ce știm noi. mhm. Deci ar fi, să spunem, o legătură oarecum. Știi, expresia este și nu este. Da. Nu este din punct de Pentru vedere al fizic, așa, dar pentru este. conștiința Da. noastră este ștearsă. Ea nu Tot ce, există, da. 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 Așa. Este careva zone în Australia care sunt altfel decât noi cunoaștem. Mai exact. Mai detaliat. Unde? Bine, să vorbim despre zona care este după zidul australian, care se spune că are peste 5.000 de kilometri. Da. Este o creație holografică, ceea ce se vede. Zidul acela din plasă, el există fizic. Imaginile de la zid, 3 metri distanță în lateral, este, cum să spun, Reală. reală, da. Apoi, bine, ce se vede cu ochiul fizic, toată pe distanță este imagine holografică. În momentul când am ajuns la 3 metri distanță lateral de zid, este zid metalic. Pe exterior, ca și cum este un televizor, adică un ecran. Asta am zis holografic, pentru că cei care se află dincolo, ei nu văd decât o singură imagine. Și în 3D. Dar zidul acesta este metalic. Dincolo sunt o altă specie de umani modificați genetic. Sunt tot felul de experimente făcute pe corpurile umane, tot ce înseamnă modificări genetice cu alte specii de altă natură. În primul rând, persoane care au fost date dispărute,
din altă parte, le regăsim aici modificate, nu au o conștiință. Unii arată ca niște zombi, alții au, se țin de cap, pentru că au un implant fizic. Este o altă rasă, nu știu cum să zic, nu pot să-i spun rasă, pentru că sunt umani care s-au făcut experimente pe ei, cu încrucișări de ADN în fizic vorbesc. Și arată groaznic. Este o zonă necunoscută Nu pentru să... noi. Da, tot acest zid care l-am văzut eu este atât de bine camuflat, este aer, e respirabil, dar e ca o cutie foarte mare, ca o hală. Este metalic. ceva izolat. Da. E aer, cum să zic, arată mediu ca și ai locui afară. Dar este îngrădit, ca un țarc. Este totalmente un laborator. Laboratorul nu se află aici. Aici sunt lăsați să trăiască, vorba aceea. Laboratorul nu se află acolo, să ne află în O altă rezervație, se poate spus, naturală. rezervație, da. Exact cum zicem noi la zoo. Elena, să trecem zidul împreună și să începem a cerceta. Să mergem spre o locație, o așezare omenească, un oraș sau un sat. Nu există. Nu există? Dacă e doar rezervație, sunt delimitări între acești oameni modificați și alte specii de entități. Nu există. Spune, te rog, sunt careva plante ciudate, animale, Ciudate, care nu se mai regăsesc pe alte continente a Terei. tot ce înseamnă semințe de plante sunt duse în Antarctica în recipiente. Tot ce nu s-a mai regăsit sunt stocate. Și văd alte fel de păsări care sunt modificate. Și acestea prezintă niște modificări ciudate, nu seamănă cu ale noastre. De aici sunt aduse din altă planetă. Este un fel de adaptare la mediul de aici. Sunt delimitări pentru că nu poate să pună în același țarc acești oameni cu animalele, cu păsările, sunt delimitate. În ce între mod? ei. În ce mod? Țarcuri. Țarcuri. Da, dar dacă te-ai uitat, zice că nu e nimic. Dar când am intrat, sunt delimitări. La fel se creează o menținere tot pe docilitatea acestor ființe umane care au fost modificate și transformate. Când au crizele acelea de răgnete și țipete, se modifică frecvența ca să îi liniștească. Animale, nu vorbim de animale de aici. Sunt animale, să spun, terestre, da? Da. Care nu seamănă cu animalele noastre de pe Terra. Da, sunt aduse câte o specie, un exemplar din fiecare, pe unde
Sunt. Unde, dar mai mult văd la păsări că au. Da, se spune din cele peste 200.000 de specii, dar 90% sunt unicale, nu se mai întâlnesc pe alte. Chiar așa? Dar nu sunt ale noastre, nu sunt ce cunoaștem noi. Ce este aici? Nu sunt ce cunoaștem noi. Aici e un fel de pepinieră. Pepinieră. Care este scopul acestei pepiniere? Aceste specii, să spunem atât de păsări cât și de animăluțe sau alte rase aduse de pe altă planetă, e un fel de să vadă dacă există adaptare la mediul de trai de aici. Să știi că din umanii ăștia care au fost, nu vorbesc de... Sunt anumite persoane care sunt date dispărute pe planetă. Pot să spun adulți și copii, care li s-a modificat, li s-a anihilat conștiința, pot să spun, înainte de a fi transportați în altă parte, pe altă planetă, îi spune, să vadă ca un experiment corpul cât trăiește. Vorbim de o planete, mi-a apărut Marte, mi-a apărut Jupiter, pe unde-s duși. Dacă se modifică ADN-ul, prin faptul că este alt mediu, respirabil și tot altceva, și adaptarea. Se fac experimente de adaptare pentru un viitor, probabil. Altere? În caz că mediul de pe Terra se va altera foarte grav, să spunem, atunci se caută alte medii pe alte planete, dar sunt duși aceste corpuri umane e ca experimente, dar ei nu mai, practic, i-a anihilat atât de tare conștiința încât nu sunt conștienți de ei. Sunt ca niște drogați, îi lasă să trăiască într-un mediu, totul e modificat percep la nivelul conștiinței, ca o preprogramare, să vadă cât reușesc să se adapteze și să trăiască în mediul respectiv. Cât de mult se adaptează ADN-ul uman la alte medii. Aceste persoane... Și din ce văd, și animăluțele care, de fapt, sunt entități, nu sunt animăluțe, sunt alte specii. Din altă parte, sunt aduse aici, ca și fizicitate, pentru a putea să le înmulțească. Tot ce s-a înmulțit, sunt duse în altă parte înapoi. Mediul de aici este propice înmulțire, adică... Este un mediu favorabil pentru a se înmulți? Da. Pepinieră, da? Da. Să știi că este un fel și de troc, în schimb. Pe piața neagră din univers se fac vânzări, cum am spune noi. Sunt schimburi, știi? Cine face aceste experimente? Care sunt autorii? Conducătorii planetei, a spune. Că e Australia aleasă ca și teren, asta este pentru că solul din respectiv poate crea un fel de portal, un zid energetic, adică zona, magnetismul, locul respectiv poate menține exact această pepinieră și se poate menține această hologramă, să nu se observe, pentru că este ajutat de loc.
cum să spun, nu în toate locurile de pe planetă poți, pentru că contează foarte mult, din ce am sesizat în mai multe sesiuni, magnetul este acest metal care se află în interiorul Pământului, dar nu că îl găsești ca și formă de calupt, în sol. Energetica solului, cu ce se află în Pământ, ca idee, ei ajută tehnologia să creeze spațiul respectiv și să mențină ca o camuflare. Liniile de forță magnetice sunt de așa structură? Da. Pentru că totodată este stabilă, se pot, din ce observ, ajută totodată și la deschiderea de portal, foarte ușor, este o teleportare. Aici se practică și teleportarea, dar nu vorbesc de oameni, pentru că știi că am zis că se mută, se face schimb, traficul. Este, cum să zic, o zonă în care este facil traficul, adică se deschide și portalul ca să poată să plece în altă dimensiune, să zic, că iese din 3D. Este facil, ajută. Adică mai ușor decât a deschide portalul printr-o tehnologie. Această zonă care este de acest zid înconjurat și apărat de careva forțe speciale. De oameni puși în clase politice și militare. Ăștia sunt. Clasa la nivel mondial. politică este cunoscută de această zonă, cu cei Dar ce petrece. ei au atâția ani de pe vremea lui Hitler, vorbea Stalin și toți ăștia. Nu e... Întotdeauna îmi vine să spun că a fost ceva în zona asta, i-a atras. Că s-au pus bazele acestei pepiniere în timp, dar erau cunoscute și atunci. A aduce specii de entități de pe alte planete aici, a face experimente, încrucișări, ADN-uri, să vadă cum este. Știi că până la urmă și Holocaustul a fost tot un experiment și aici este o altă zonă. Aborigenii australieni sunt și ei din această pepinieră? Ca proveniență. Nu, pepiniera este încoace, ți-am zis, de când a luat ființă. Hai că ne-am dus ca cu 70 de ani, dar când s-au pus bazele unui prim proiect, dar aborigenii nu, ei sunt erau deja. Erau. Și toate aceste animale care sunt unicale pentru... Sunt puține, să știi, nu sunt multe. Sunt entități diferite. Nu sunt așa foarte multe, pentru că în momentul când le mulțesc, le exportă, ca să zic așa. Le exportă. Da. Animale cum marsupii, animalele unicale care sunt caracteristice doar pentru Australia, ele au fost până? Din ce văd, modificări în ADN în preistoric, îmi vine să spun, a unor... Ce sunt aia? Nu reptilii. Aoleu, îmi scapă cuvântul care au trăit pe Terra, Dinozauri. Da, dar îți dai seama că la ce dimensiune sunt în prezent. Sunt modificări, pentru că iarăși sunt neadaptări. Planeta în sine a suferit modificări, schimbări de temperatură, schimbări de mediu și automat ADN-ul este adaptabil. Dar la presiune, gravitație... Dar și explozii solare și găurile sau portalurile, găuri negre care se deschideau cu ce, cum să zic, nu vorbim de vibrație, cât de radiere puteau să vină. Da, sunt, nu neapărat
că se trag din rasa aceea, dar ai spune că este regăsești ceva din ADN-ul dinozaurilor păstrat aici. Dar sunt niște animale, ai spune, modificate, care nu le-au modificat umanul. Ca și rasă, din ce văd, aduse pe Terra acum mii de ani de o civilizație care nu mai este. Îi foloseau cum folosim noi caii pentru un transport, pentru... Erau, cum să înțelegi, la niște munci. Da. Civilizație mixtă, care a trăit în locul respectiv. Aborigenii sunt cei rămași, dar cum arată în prezent nu mai este cum erau în istorie, în preistoric, sunt de acolo, de atunci, din acea civilizație. Mai își păstrează din informația din ADN, o regăsești în ei. Ca și în momentul când atingi un ADN de la ei, găsești o informație care te duce, se deschide o imagine din preistoric, o civilizație mixtă care a încercat să trăiască pe Terra, dar mediul de atunci nu era încă propice să se adapteze ei, pentru că erau constant deschideri și explozii solare însemnau o radiere, pentru că și Pământul erau în timp de modificări. Vorbesc de era glaciară pe Terra. Aia am zis preistoric. A fost cândva Australia unită cu alte continente? Da. Prin mișcările tectonice și tot ce s-a întâmplat, da. Au fost mai multe unite, dar s-au mișcat. Acel continent unele s-au a scufundat. existat? Da, e de desubt. Spunea despre laboratoarele care se află subterane În Antarctica. în Antarctica. Să mergem în Antarctica. La 3 găsești o așezare, Poate subteran. poate subterană, Aici vezi că aici e militară. militară. Sunt militarii. Și la suprafață este zona aceea unde nu există mișcare. Unde nici telefonul nu există satelit, nu există nimic. Aici suntem. Ce fel de militari sunt? Umani. A cărui stat? American. Doar americani? Chinezi. Sunt mai multe, dar în general toți ăștia care păzesc, ai spune că sunt niște corpuri antrenate. Sunt doar niște bioroboți, da? Da, sunt foarte bine antrenați. Toată paza. Sunt și înalți, și robuși, și antrenați, și tot ce vrei. Sunt un fel de killer. Vreau să zic că faptul că nu este permis accesul în Antarctica a oamenilor, asta este legată de aceste laboratoare, sau? Da. Și de speciile care de rasa care se află de desubt, care leagă, duce până din interiorul Pământului, o percep până în Africa. Sunt fel și fel de în interior. Sunt căi subterane? Da. Ai zice că zici că e o altă civilizație de desubt.
această Dar civilizație. sunt foarte multe aici de descris, că nu vorbesc doar de civilizații. Ce am observat eu acum că e ca un oraș, o altă civilizație extraterestră seamănă cu umanoizii, asta se știe, dar regăsim nu doar laboratoare, cât și săli de conferință undercover, ca să zic așa, unde se întâlnesc clasa politice, liderii mondiali, unde se pun bazele a multor și decizii la nivel de Terra, în care se întrunesc conducătorii lumii, din toată lumea. Deci, asta vorbind de zona care este foarte bine militarizată. Sunt o felul de laboratoare cu experimente genetice, noi fetuși, dar aici sunt puținele, nu sunt atât de multe. Clonele unde se fac, nu numai aici, și sunt mai mult clone militare, din ce văd. Cum să spun, ai de-a face cu... Este mult prea vast, e ca și cum ai pune să mergi printr-un continent și să iau fiecare oraș la rând. Așa este, de întinsă zona A de desubt. Și Iar totuși, menținerea la suprafață a gheței, în prezent se face și artificial. păi da, Nu doar. este altă calitate a gheții, da? Alte Da, proprietăți are. nu se mai face neapărat natural pentru că s-au tot modificat, știi, datorită intruziunii în Mhm. mediu și ce au creat ei. Ce este Antarctica? Este un continent sau Ca și este o ca, definiție alocată, un cuvânt alocat unei zone Mhm. geografice, dar este o zonă Doar o pentru noi zonă? necunoscută. Această zonă se răspândește doar după Australia sau este o zonă care este ca un hotar pentru... Hai să mă deconectez de la Mhm. conștiințele altora. Antarctica, în afară de zona de gheață, hai spune că regăsești ceea ce eu văd eu, o altă lume. Antarctica este doar un hotar. Un hotar. Un hotar între lumea existentă, care o știm noi, realitatea asta, și de fapt este un hotar între altă lume. Pentru că este hotarul dintre pământul, așa zisul pământ, Care îl care cunoaștem din noi îl realitatea cunoaștem. asta și noi știm, dar Mhm. din istorie sunt atâția cercetători care nu s-au mai, au rămas niște scrieri sau unii care nu s-au mai întors, ca să zic așa. Este o altă lume care a existat. Noi, practic, ceea ce ne știm ca și realitate dată, noi suntem în țarc. Mhm. Și doar noi, dacă te ridici la o înălțime destul de înaltă ca E o să vezi. delimitare foarte mare între noi și Mhm. ceilalți. Noi O altă suntem, civilizație. Da. sunt cei așa de liberi ca și noi, în ghilimele? Nu există libertate. Nu există libertate. Terra este un Este, laborator? este doar un nivel de conștiință. Mhm. Nu, Terra nu este singurul laborator. Este o planetă mai, îmi vine cuvântul robust, mai stabilă. Din punct de vedere și atmosferic. Greutatea ei, ca și, cum să zic, din ceea ce conține, ca un prim asteroid, să zicem, cum a fost,
Greutatea, masa de Masa. greutate. Masa menține o stabilitate într-un spațiu. Înțelegi ce zic? Da, da. Vorbim de univers. Și această civilizație care are laboratoare în Antarctica, ea... Nu, stai să ne înțelegem. Laboratoarele nu au treabă cu civilizația. Da. Laboratoarele sunt în Antarctica, dincolo de acest hotar este o altă lume. Altă lume. N-au treabă cu noi. Au treabă cu noi. Noi nu știm ce avem treabă. Noi nu avem treabă cu ei, că noi cunoaștem. Ei sunt umani? Umanoizi. Umanoizi. Acele farfurii zburătoare pe care le putem... Nu aparțin de acolo. Nu aparțin de acolo, da? Nu. Sunt doar de la noi, da? Sunt din univers, de pe alte planete. Vin de pe Marte, vin de pe diferite planete. Și nu doar, au diferite forme. De exemplu, deasupra acestui hotar antarctic, ca găsești de un fel de navă spațială extraordinar de întinsă, ca și metri. Aș spune că este o întreagă lume acolo, un oraș care mențin, cum să spun eu, a nu se trece și hotarul, a menține cu ce e de desubt gheața artificială, are un rol. În prezent, nu vorbesc de trecut. Și totuși, da. Există legături, treceri între zona noastră și zona vecină a civilizației care... Este o altă dimensiune, ai spune. Dar e tot pe Terra, da, pentru că se poate trece ca atunci când treci printr-un portal, într-o altă dimensiune. Așa se percepe, așa se simte. Un alt nivel de conștiință acolo. Oricum ei sunt acolo, se merge doar pe o conștiință colectivă în general, la rasa aceea umanoidă. Oricum îi cunoaștem pe mulți dintre ei, care în apariții de interferență din alte sesiuni. Sunt reprezentanți care pot fi pe partea noastră? Pot intra liber? Da. Tot ce înseamnă... Sunt unii care deja lucrează la noi, adică îi regăsești pe sfera medicală, care aduc noi cunoașteri pe dezvoltare medicală. Nu vorbim de că au găsit nu știu ce vaccin, vin în sprijinul umanității? Da, pentru a putea merg pe cercetare, a ajuta pe eradicare a unor și găsirea unor soluții, a ajuta corpul 3D, corpul acesta al nostru, fizic. Dar este diferență, vezi, ei sunt umanoizi, de-aia am spus că se percepe ca o altă dimensiune, pentru că ei nu au densitatea corpurilor ca a noastră. E mult mai mică, da? Da. Bine, Elena, deconectează de la această civilizație. În prezent, în spațiu informațional, în internet, a apărut fotografiile lui Sir John Morrison, care arată niște obiecte neobișnuite, triburi neobișnuite, aș vrea să ne spui despre aceste fotografii. Eu, între timp, mă voi uita la ele și ți le voi transmite.
Ești pregătită? Mhm. Să știi că lucrul ăsta când ai zis e ceva ce mai... Când eram pe acolo Mhm. în În țarcul Australia, respectiv, în zona da, aceea, da? și vorbeam de anumite experimente, am văzut o zonă în care tot modificări pe maimuțoi, da, rasa asta maimuțoidă, modificări genetice, care ei nu arată ca maimuțele, să ne înțelegem, arată ca umanii. Deci chiar așa arată, dar este o transformare la nivel morfologic. În timp care a avut loc, apropo de... Sunt, cum să zic, nu au o conștiință, este acum o reacție. Este ceva primitiv, ai spune? Unele. Ai spus de triburi. Da. Da, să definim trib. Că arată prea primitiv cum se organizează. Dar, din ce văd, din pozele respective, sunt din alte loc, nu de pe Terra, care au venit și trăiesc aici. Da. Nu sunt de pe Terra. Ai 3 fotografii sau văd eu greșit? Mai multe. În toate nu sunt. Nu sunt de pe Terra. Sunt mixte. Când știi că am zis de niște Nu rase sunt mixte. imaginile de pe Terra sau nu sunt aceste triburi de pe Terra? Sunt aceste mini-triburi, că de-aia eu văd grupări mici. Nu sunt de pe Terra. Este exact ce am zis mai devreme, să vadă dacă se adaptează, dar nu au o inteligență foarte dezvoltată, pentru că nu sunt, cum să spun, încă nu se pot adapta aici. Din ce văd la nivelul capului, în interior, ei comunică mai mult prin sunete, semne. Un limbaj este Primitiv. adaptat. Este adaptat în urma traiului de aici, dar ei nu comunicau așa. Este o dezvoltare treptată a corpului mental, cum spunem noi, adică adaptarea aici, în 3D, în dimensiunea noastră, cu corpurile astea, dar ei sunt aduși direct cu corpuri, dar nu sunt de pe Terra. Îmi vine tot timpul de pe Jupiter un trim, văd o fotografie. Mai văd ceva dintr-o zonă îndepărtată din partea de nord a Universului, din Calea Lactee, pe o stea, aduși. Sunt pe cale de dispariție acolo. Sunt un fel de... Wow! Tu știi că acolo unde au fost, văd, cred că sunt o comunitate de maxim 50 de, să zic, din tribul ăsta, membri. Și din partea de nord a acestei rase, să zic așa, de unde au venit ei, au fost exterminați, sunt ținuți aici
Și acolo e populat de seamănă cu noi. Că de-ai noștri au plecat acolo, să zicem, umani, ca au corpurile ca ale noastre. Sunt condițiile Este un favorabile fel, pentru... dar este o păcăleală care le-au tras-o. A fost un fel de... schimb de locație, da? Nu. I-au prins i-au exterminat. I-au exterminat. Cu armament, sunt o civilizație neștiind, nu aveau un fel de scut de apărare, nu exista arme, nu nimic. Mai primitivi, așa ca gândire, ți-am zis, și i-au exterminat. Și locuiesc, e ca un oraș, dar ai noștri s-au dus acolo, peste ei. I-au exterminat și i-au păstrat câțiva. Sunt aduși aici ca prizonieri, spunem noi. Că știi cum i-au exterminat, dar nici măcar nu-și dau seama. Atât de inconștiență și atâta naivitate poate să aibă, că de-aia nu percep o activitate a conștiinței la ei. O dezvoltare foarte mare, deoarece li s-a inoculat că sunt mediu, este pe cale de dispariție și trebuie să-i mute. Dar, de fapt, ceea ce s-a lansat la ei e o exterminare, pentru că au folosit ceva gazos ca să cotropească locul. Locul e ok. I-au exterminat pur și simplu și e locuit de umani, să spunem, că dacă au plecat de aici acolo. S-a folosit foarte mult armament. Și au păstrat. Ce țară s-a folosit de așa? Nu spunem o țară, că dacă aici discutăm de alianțe în care De alianțe. Alianța nu numai este de un hotare, da? reprezentant. Nu. Unii vin cu o inteligență, alții vin cu forță. Nu. Din păcate, mi-a venit NASA. NASA. Iar steaua, planetuța în sine, asteroidul ca și formă, nici nu mai contează masa care o are. Are o gravitație bună, o stabilitate, un mediu propice, este într-adevăr o atmosferă mai rece, nu se modifică, este o atmosferă constantă, este un aer respirabil, există viață, adică există apă, există plante adaptate acolo, vegetație și totul e cotropit de ai umani. Da, și noi facem rău, nu numai alții pe noi. Să nu ne mai considerăm atât de... Bine, Elena, la meu 3, mergi pe linia temporală la 50 de ani în viitor și Da. vezi care este modificarea în această zonă din Australia. 1, 2, 3. Mai puțină este, mai peste 100 de ani este modificare, că se mai șterge din conștiința prezentă. Mai dispar niște din conștiințele vechi și este o adaptare. Și din ce văd, cam peste 80, 70, 80 de ani, disparând din cei ce sunt în prezent, nu vor ca și nivel de conștiință, percep un fel de ridicare a vălului. Dar este și alt nivel de acceptare, pentru că acceptare a faptului că coexistăm în acest spațiu și mediu și alte specii de pe alte planete. Acest trib
miros mai este? Mai există? Da. Și-a mărit numărul? Nu-i las să mulțească prea mult. Mențin doar ca pe o specie. Într-un zooparc, da? Da. Da. Un mediu liniștit de trai, nu... Oricum e vorba de nivel de conștiință, zici că n-au activitate. Dar sunt și menținuți să stea așa. Bine. Elena, la 3. Te întorci aici și acum din prezentul de unde se aude glasul meu. 1, 2, 3. Finalizăm această sesiune.